fac un filmuleț despre asta, și anume despre separare, despre cum ne separă ego-ul personal și cum se manifestă ego-ul colectiv, mai ales în mediul online, acolo unde apare foarte mult hate. Dacă ne uităm în mediul online, vedem oameni, da, care ajung să se disprețuiască, deși nu se cunosc personal, ajung să se disprețuiască, să se jignească doar pentru că nu sunt de acord cu aceeași idee, doar pentru că cred în lucruri diferite. Și mai ales la persoanele publice vedem asta. Eu mă uit câteodată la persoane publice în comentarii și ceea ce văd acolo mi se pare de-a dreptul, nu știu, nu am cuvinte să spun, e șocant, da? La cum modul în care, nu știu, oamenii au senzația cumva, anumiți oameni, au senzația că dacă o persoană este publică sau are foarte mulți urmăritori, da, vorbim de vedete, ceva le dă dreptul să dezumanizeze un om. Dar uite că dincolo de un ecran, da, dincolo de o etichetă, totuși există un om și persoanele publice sunt oameni, da, cu sentimente. Însă atunci când suntem în mediul online, avem cumva senzația, faptul că există această barieră, de acest ecran, avem cumva senzația că dincolo nu este un om ca și noi, cu suflet, cu sentimente, da, care simte disprețul. Și atunci cumva ceva ne dă dreptul să aruncăm cu lături, cu dispreț față de, în direcția acelei persoane. Apropo de modul în care ego-ul ne separă, e vorba că cumva ego-ul și faptul că cumva avem și această tendință de generalizare. Generalizarea până la urmă este o funcție a minții noastre, da? Și ne ajută în anumite contexte. Însă când vine vorba de oameni, da? Ego-ul, atunci când se pară, ne depărtează de ceilalți oameni și uneori creăm adversari din oameni cu care practic nu avem nimic de împărțit. Dacă eu, de exemplu, acum îți spun că susțin o anumită idee, da? Sau că, nu știu, am empatie față de o anumită comunitate, cineva, da, va fi convins că am votat cu cineva sau mă va pune într-o categorie, va spune, dacă tu, nu știu, ai empatie față de oamenii ăștia, înseamnă că tu ești cu mișcarea respectivă. Deci tu îmi pui o etichetă, mă asociezi unui grup, nu tu, ego-ul tău, da? Îmi pune o etichetă, mă asociază unui grup. Dacă tu nu ești de acord cu ideile din acel grup, automat eu devin adversarul tău. Da? Asta face ego-ul, dar tu nu mi-ai dat mie nicio șansă ca om. Tu nu mă cunoști pe mine personal. Dar tu nu știi cine sunt eu. Tu din start zici că sunt un om rău pentru că eu îmbrățișez acea filosofie de viață sau pentru că eu cred în acel lucru. Și așa ajung oamenii, mai ales în mediul online, oameni care nu se cunosc personal, să se jignească